Azi îți arăt cum să gătești o pizza incredibil de apetisantă, chiar la tine acasă, urmând 4 pași simpli. Dacă te uiți până la final, cu siguranță vei învăța să faci o pizza excelentă, așa că abonează-te la canal pentru mai multe rețete și nu uita că la final găsești și lista cu valorile nutriționale. Ingredientele necesare: apă, făină tip 000, sare de mare, drojdie uscată, miere, ulei de măsline extra virgin, griș, roșii decojite în suc de roșii, mozzarella, salam de mangaliță, busuioc proaspăt, oregano uscat și usturoi. În primul pas pui drojdia în apa călduță, dar nu fierbinte, completezi cu cele 2 lingurițe de miere cu care se va hrăni drojdia și le amesteci puțin. Acoperi bolul cu o folie alimentară sau cu un prosop și îl lași la odihnit 15 minute la temperatura camerei. Bun, ai ajuns la pasul 2. Așa arată drojdia după ce s-a activat. Acum o muți pe toată într-un vas mai mare și adaugi o jumătate din cantitatea de făină, sarea de mare și 2 linguri din uleiul de măsline. Începi să amesteci treptat făina până când se încorporează și formează un aluat omogen. Ți-am arătat cantitatea de făină folosită de mine, dar te sfătuiesc să o încorporezi treptat pentru a te asigura că ai aceeași consistență la final, deoarece făina este diferită de la o firmă la alta și nu vreau să ai un aluat prea tare sau prea moale. Dar nu te speria, încearcă să respecti gramajele oferite de mine și te adaptezi până când aluatul tău seamănă cu al meu, pentru că oricum mai adăugăm făină pe parcurs. Acum, acoperă vasul și relaxează-te 10 minute. După ce te-ai relaxat, mai adaugă 50 de grame de făină, frământă bine 5 minute și mai relaxează-te 10 minute după ce ai acoperit aluatul. Acum, dacă aluatul tău arată ca al meu, adaugă iar 50 de grame de făină și frământă bine 5 minute. De data asta, lasă aluatul la odihnit pentru minim 2 ore. Au trecut cele 2 ore și ai ajuns la pasul 3. Aluatul și-a dublat volumul și încep să se vadă primele urme de fermentare a drojdiei. Scoți aluatul din vas și îl pui pe masa de lucru pe care o tapetezi cu făină și pregătești aluatul pentru a-l împărți în 4 părți egale. Acum iei fiecare formă pe rând și o învârți cu ambele palme, după cum vezi la mine, până când obții o formă cât mai rotundă. În cazul în care simți că aluatul se lipește, pune puțină făină pe mâini. Dar nu uita că sunt mai multe metode de a face o bilă din aluat, așa că joacă-te până când găsești metoda preferată. Dacă ai terminat bilele, ia o tavă încăpătoare, tapetează-o cu 2 linguri de griș și pune formele în tavă și unge-le cu ulei de măsline pentru a nu se usca pe exterior. Vezi aceste bule? Sunt dovada că ai un aluat bun care fermentează. Dacă îți dorești o aromă sporită, lasă-le la frigider pentru minim 8 ore. Însă ține minte că pot rezista chiar câteva zile sau chiar mai mult în congelator. Acum ai suficient timp să îmbunătățești sosul de roșii. Ia roșiile decojite și blendează-le împreună cu oregano și cu usturoi. Încălzește o tigaie și pune sucul de roșii. Condimentează-l după plac cu sare și piper și lasă-l pe foc mic pentru aproximativ 3-4 minute. Așa elimini excesul de apă și accentuezi aromele. Ai ajuns la ultimul pas. Scoate aluatul din frigider, tapetează blatul cu griș pentru că oferă un bonus de gust și textură și modelează aluatul apăsând ușor din interior către exterior, având grijă să păstrezi o cantitate mai mare pe margine.
sau trage ușor de părțile exterioare până când obții forma dorită. Nici eu nu sunt un expert în modelarea aluatului de pizza, dar sunt sigur că nu-ți va critica nimeni acest aspect. Acum unge blatul cu aproximativ 4 linguri din sosul pregătit mai devreme și pune-l pe o tavă care nu se lipește, sau folosește o hârtie de cop dacă simți nevoia. Bagă tava în cuptor cât mai aproape de punctul care generează căldura pentru 5 minute, având cuptorul preîncălzit la temperatură maximă cu ventilație sau fără ventilație dacă este un cuptor pe gaz. Scoate pizza din cuptor și pune repede peste ea bucăți rupte din mozzarella, feliile de salam, frunzele de buseu proaspăt și o lingură de ulei de măsline. Deja arată foarte bine și sunt sigur că îți plouă în gură. Pune pizza înapoi în cuptor și setează-l să ofere căldură doar de sus și fără ventilație, așteptând aproximativ 3 minute. Acum pizza ta este gata, arată și miroase senzațional de bine, iar gustul vorbește de la sine. Dacă ți-a plăcut rețeta mea, nu uita să-mi dai un like și să te abonezi pentru a te bucura de rețete noi împreună cu cei dragi. Îți doresc poftă mare!